Bine v-am regăsit, dragii mei! Astăzi vă propun rugăciunea Părintelui Argatu pentru mulțumire și iertare. Este o rugăciune care aseară mi-a mers direct la suflet și mi-a scăldat ființa în bucuria de viață, m-a eliberat, m-a făcut să doresc să împărtășesc această stare și cu voi. Iartă-mă, Doamne, pentru tot ce puteam să văd și nu am văzut, pentru tot ce puteam să aud și nu am auzit, pentru tot ce puteam să simt și nu am simțit, pentru tot ce aș fi putut să înțeleg și nu am înțeles, pentru tot ce puteam să conștientizez și nu am conștientizat, pentru iertarea pe care aș fi putut să dau, dar nu am dat-o, pentru bucuria pe care aș fi putut să o trăiesc, dar nu am trăit-o, pentru lumina pe care aș fi putut să o primesc, dar nu am primit-o, pentru viața pe care aș fi putut să o ocrotesc și nu am ocrotit-o, pentru visele pe care mi le-aș fi putut împlini și nu le-am împlinit, pentru necunoscutul în care aș fi putut să pășesc, iar din teamă nu am îndrăznit să pășesc, pentru iubirea pe care aș fi putut să o exprim și nu am exprimat-o, pentru tot ce puteam să creez bun și frumos și nu am creat pentru gloria Ta, Doamne, și a împărăției Tale divine, pentru tot ce știu și nu știu că am greșit. Pe Tine, Doamne, care ești mila și iubirea infinită, Te rog, iartă-mă și mă îmbrac cu nesfârșita Ta iubire și lumină. Îți mulțumesc, Doamne, pentru toată frumusețea pe care am văzut-o izvorând din Tine, pentru muzica tăcută a inimii Tale pe care mi-ai dezvăluit-o auzului, pentru tot ce am simțit bun și minunat în viața mea, pentru tot ce prin harul Tău am înțeles, pentru lumina pe care am absorbit-o în adâncul meu, pentru iertarea pe care, dăruind-o, am dobândit pace, pentru bucuria fiecărei clipe trăite în Tine, Doamne, pentru toate cadourile spirituale care mi-au îmbogățit ființa, pentru viața mea care e a Ta, o mică parte a sinfoniei existenței, pentru visele care au prins formă prin armonia iubirii Tale pentru mine, pentru necunoscutul în care am pășit plin de curaj, regăsindu-Te pe Tine, pentru iubirea copleșitoare cu care mă dezmierzi clipă de clipă, pentru tot ce am creat prin Tine, bun și frumos, aducând cu umilință laudă împărăției Tale divine. Amin. Această rugăciune a fost citită de Beatrice Căițan.